Tovarăși, bine ați venit la Mercury 360, o agenție deschisă tuturor, o agenție care așteaptă cu brațele deschise clasa muncitoare. Ordinea și curățenia definesc o societate multilateral dezvoltată, unde totul funcționează asemenea unui mecanism evoluat. Oamenii sunt aici mereu fericiți și cu zâmbetul pe buze. Big Brother is watching. Utilajele de lucru funcționează ceas, iar nutriția, știm cu toții că ea este importantă pentru a susține eforturile în câmpul muncii. Ei bine, hrana muncitorilor este cea mai bună posibilă și contribuie la performanța lor. Multiple opțiuni, mâncare mereu proaspătă și oameni fericiți. Muncitorii au la dispoziție un spațiu generos pentru a lua masa în compania tovarășilor de muncă. Aici, oamenii respectă regulile. Fumatul este interzis. Nimeni nu vrea să pună în pericol sănătatea vreunui coleg apropiat. Angajații Mercury se respectă unii pe alții. Dar priviți decorațiunile. Un stil industrial și minimalist care pune munca în evidență. Aici, oamenii iubesc munca. Le place să muncească, din greu. Deviza lor, maxim de muncă, minim pierdere de timp. Toți cei de aici sunt pregătiți, pricepuți și știu ce să facă. Priviți-i, nu fac lucruri inutile și nepotrivite. Niciodată. E pentru tetrapa? E pentru tetrapa? Dar ce? Dar pentru să spui pe limbă, nu? Uite instrucțiunile. Nu să spui pe limbă. Uite instrucțiunile. Păi da, asta am zis, nu să spui pe limbă. Nu? Și cu toții respectă cu sfințenie termenele limită. De aceea, toți au calendare pe birou. Și nu doar calendare, ci și o mulțime de alte lucruri de o importanță, de o frumusețe și de o utilitate covârșitoare. Și, în cele din urmă, avem un conducător suprem, care ne e întotdeauna aproape, întotdeauna. Oh, come on. Oh, come on. Oh, come on.